În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Întru tine, Maică, cu o sârdie, s-a mântuit cel după chip, că luând crucea urman lui Hristos și lucrând a învățat să nu se uită la trup, căci este trecător, ci să poarte grijă de suflet, de lucrul cel nemuritor. Pentru aceasta și cu îngerii împreună se bucură, cuvioasă Maică Eufrosina, Duhul tău. Aleasă de Dumnezeu, dintr-o familie evlavioasă, pentru slava numelui Său, prin viața ta imaculată, sfântă, cuvioasă Eufrosina, cădem la picioarele tale curate și te rugăm cu smerenie să întinzi mâna către Domnul Dumnezeu și să te rogi Creatorului ca să aibă milă de noi, strigându-ți, bucură-te, sfântă, cuvioasă Eufrosina, căci te-ai împlinit în dragostea ta pentru Hristos. Cu frică de Dumnezeu, părinții tăi, Eufrosina, se rugau neîncetat Domnului să-i mângâie, trimițându-le și lor un copil. Cu milă și bunăvoință, Domnul le-a binecuvântat pe părinții tăi. Și noi, alături de părinții tăi frumoase, Eufrosina, bucurându-ne de nașterea ta, cântăm acestea. Bucură-te împlinirea rugăciunilor cu lacrimi ale părinților tăi către Domnul. Bucură-te pentru mila și smerenia ta, dăruite de Domnul părinților tăi. Bucură-te că ai devenit mânghiere nespusă pentru ei. Bucură-te că ei te-au învățat evlavia și dreptatea. Bucură-te că de la o vârstă fragedă ai fost crescut în credința ortodoxă. Bucură-te că ai păzit poruncile lui Dumnezeu. Bucură-te, sfântă cuvioasă Eufrosina, că te-ai împlinit în dragostea ta pentru Hristos. Văzându-ți puritatea vieții tale de fecioară și frumusețea ta, multe dintre cele mai nobile familii din Alexandria și-au dorit să fii soția fiilor tăi. Tatăl tău, Pafnutie, bazându-se pe voia lui Dumnezeu, zicea, precum va vrea Domnul, așa să fie, și îl lăuda necontenit. Aliluia! Când Pafnutie a venit cu fica sa la mănăstire, i-a spus starețului despre copilul său, rodul rugăciunilor tale pe fica mea am adus-o la tine, Părinte Sfinte, ca să te rogi pentru dânsa, că a venit timpul să o dau pe ea la bărbat. Dar tu, frumoasă Eufrosina, căzând la picioarele bătrânului, l-a rugat, rogu-mă ție, Părinte, să te rogi pentru mine, ca să mântuiască Dumnezeu sufletul meu, fără să te gândești la căsătorie. Învață-ne și pe noi să ne gândim mai mult la lucrurile cerești decât la cele pământești, pentru aceasta scântăm. Bucură-te că Domnul te-a înzestrat cu bunătate. Bucură-te, fată frumoasă cu suflet frumos. Bucură-te că ți-ai curățit trupul și sufletul cu virtuți. Bucură-te că ți-ai rânduit viața cu înțelepciune. Bucură-te că ai fost binecuvântată de Dumnezeu. Bucură-te glasa lui Hristos, chemând la o viață nemuritoare. Bucură-te, sfântă cuvioasă Eufrosina, că te-ai împlinit în dragostea ta pentru Hristos. Puterea Harului Dumnezeu te-a întărit pe tine, curajoasă Eufrosina, că te-ai îmbrăcat în haine bărbătești și ai plecat în taină din casa ta, părăsindu-l pe mirele pământesc și dorind să ajungi la mirele cel ceresc, la care te rugai, aliluia! Având o mare dragoste pentru Domnul care te iubea pe tine, fericită Eufrosina, plăcându-ți și viața de călugăr, ai intrat în mănăstire ca famenul Samaragd și lucrurile unui călugăr ai trudit. Noi, surprinși de fapta ta, îți închinăm aceste laude. Bucură-te, înțelepciune împlinită de la o fragedă vârstă. Bucură-te, fecioară curajoasă. Bucură-te că te-ai ostenit ca un bărbat pentru darurile monahale a lui Hristos. Bucură-te că ai fost întărită de harul dumnezeesc, slujind cu credință pe mirele ceresc. Bucură-te că ai muncit și te-ai luptat cu ispitele ca un călugăr neînfricat. Bucură-te că ai plăcut Domnului și ți-ai primit răsplata meritată. Bucură-te, sfântă cuvioasă Eufrosina,
își te-ai împlinit în dragostea ta pentru Hristos. Furtuna ispitelor a fost ridicată de dușmanul neamului omenesc, frumoase Frosină, căci multora dintre frați le strângea gânduri necurate, lovindu-i în inima lor cu frumusețea feței tale. Deci de aceea ai fost sortită singurătății vieții, ascunzându-ți frumusețea în chilia ta, unde îi cântai lui Dumnezeu cu căldură, Aliluia! Auzind și văzând binecuvântatul, Agapet, faptele și lucrările tale, sfântă cuvioasă Frosină, le-a povestit apoi tuturor și noi împreună cu ei vom învăța faptele tale și îl vom proslăvi pe Dumnezeu, care ți-a dat o astfel de putere cântându-ți. Bucură-te că ai păzit crucea cu toată puterea, înfrângându-i pe vrăjmași. Bucură-te căci cu flacăra rugăciunii ai rămas neîncetat cu Dumnezeu. Bucură-te căci prin lumina Domnului o inimă luminată ai avut. Bucură-te căci te-ai întărit pentru totdeauna datorită iubirii lui Hristos. Bucură-te ceea ce ai însetat în Domnul tău cu o nădejde curată. Bucură-te căci cu multă cinste ai acceptat cununa Mântuitorului. Bucură-te, sfântă cuvioasă Eufrosină, căci te-ai împlinit în dragostea ta pentru Hristos. Tatăl tău, cel pătimitor, te-a căutat peste tot și l-a rugat pe stare să se roage împreună cu toți călugării, ca să binevoiască bunul Dumnezeu să te descopere pe tine și unde ești. Dar tu, zi și noapte, te rugai Domnului ca să nu-ți dezvăluie viața ta și biruiai cu rugăciunea ta rugăciunile tuturor fraților din mănăstire și cântai lui Hristos, Aliluia! După ce a văzut starețul mănăstirii că nu a reușit să te descopere cu rugăciunile lor și că tatăl tău plângea în continuare pentru tine, cu mare întristare, l-a trimis la chilia ta a fratelui duhovnicesc Smaragd, ca să primească mânghiere de la tine. Noi, văzând mila lui Dumnezeu față de tine, te lăudăm așa. Bucură-te că ai fost luminată de lumina Sfintei Treimi în viața ta pământească. Bucură-te că cămara cerească ți-ai pregătit pentru tine pe pământ. Bucură-te că te-ai rugat zi și noapte. Bucură-te căci bunătatea Evlaviei este mai strălucitoare decât aurul. Bucură-te, strălucire divină de acum împlinită. Bucură-te căci noaptea vieții ți-ai petrecut-o cu înțelepciune. Bucură-te, sfântă cuvioasă Eufrosină, căci te-ai împlinit în dragostea ta pentru Hristos. Văzându-l pe tatăl tău în mâhnire mare, îți era milă de el și îl mângâiai, grăindu-i lui despre împărăția cerului și despre slava cea veșnică, și amândoi cântați într-un glas, Aliluia! Și petrecând în mănăstire 38 de ani, viețuind asemenea cu îngerii, floarea feței tale s-a uscat din înfrânarea cea mare și cu rugăciunile cele de toată noaptea. De aceea îți dăm o mică dovadă de dragoste și cu evlavie scântăm. Bucură-te de marea ta iubire pentru Hristos. Bucură-te că pentru aceasta mare dar ai primit de la Dumnezeu. Bucură-te căci cu roa înfrânării ai stins focul patimilor. Bucură-te că mirelui i-a adus cinstea fecioriei tale. Bucură-te că te bucuri de slava lui Hristos. Bucură-te că petreci cu sfinți și cu îngerii. Bucură-te, sfântă cuvioasă Eufrosină, că te-ai împlinit în dragostea ta pentru Hristos. Îmbolnăvindu-te și simțindu-ți sfârșitul aproape, când a venit tatăl tău să te vadă, i-ai spus taina vieții tale, cântând lui Dumnezeu, Aliluia! Secretul tău a fost destăinuit starețului și fraților Sfintei Mănăstiri, sfântă Eufrosină, ca să fie slăvit Dumnezeu, Cel ce și-a arătat puterea sa în slabul tău trup. Roagă-te cuvioasă Domnului Iisus Hristos, ca să mântuiască și păcătoasele noastre suflete, ale celor ce scântăm. Bucură-te că din tinerețe ți-ai închinat viața lui Hristos. Bucură-te căci mult ai pătimit. Bucură-te
căci ca un înger ai purtat haina monahală, bucură-te, devotată roaba lui Hristos, bucură-te că ți-ai încălzit inima cu focul iubirii divine, bucură-te că roa harului a fost în sufletul tău, bucură-te, sfântă cuvioasă Eufrosină, căci te-ai împlinit în dragostea ta pentru Hristos. Și iată că o minune s-a întâmplat la îngroparea ta, căci unul dintre frați, ori fiind de un ochi și sărutându-ți plângând sfântul tău trup, îndată și-a recăpătat vederea. Văzând această vindecare, toți frații au dat slavă lui Dumnezeu cântând, Aliluia! Minunată a fost viața ta sfântă cuvioasă Eufrosină, de parcă în firea feminină o forță bărbătească ai avut, cu care pe vrăjmașul ai biruit. Pentru aceasta cu milință scântăm, bucură-te, vas ales al Duhului Sfânt, bucură-te că-și viață îngerească ai avut, bucură-te, nestemată cerească, bucură-te, suflet încununat, bucură-te că-și spre mirele Hristos privești, bucură-te, distinsă floare a cuvioaselor, bucură-te, sfântă cuvioasă Eufrosină, căci te-ai împlinit în dragostea ta pentru Hristos. Dorindu-ți mântuirea mai presus de toate, la îmbelșugata viață pământească ai renunțat, iar acum, cu sfinții și cu îngerii, îi cântați lui Dumnezeu, Aliluia! Ți-ai dăruit lui puritatea și fecioria, dar mai presus de toate, dragostea ta mireasa lui Hristos Eufrosină. De aceea cu smerenie îți aducem aceste cuvinte de laudă. Bucură-te că-și cu fecioarele îi cânt ziditorului. Bucură-te că pe treimea sfântă o slăvești necontenit. Bucură-te că-și din apa vieții ai băut. Bucură-te, fecioară cuvioasă. Bucură-te că-și în lumină te odihnești. Bucură-te, culmea răbdării și smereniei. Bucură-te, sfântă cuvioasă Eufrosină, căci te-ai împlinit în dragostea ta pentru Hristos. Acceptându-ți crucea, o viață deosebită ai avut și acum, în fața tronului dumnezeesc și cu îngerii, se bucură Duhul tău, cu cântare îngerească, slăvindu-L pe Domnul neîncetat. Aliluia! Crucea este grea pentru toți cei care cred în Dumnezeu și vin alergând cu rugăciuni către tine, cuvioasă. Nu-ți întoarce fața de la ei. Te rugăm, cere Mântuitorului nostru să ne ierte și să ne miluiască pe noi. Acceptându-ți ajutorul și ocrotirea, te lăudăm spunând, bucură-te că ești încununată și slăvită, bucură-te, roaba Domnului, bucură-te că-și nu ți-ai dedicat tinerețea mirelui pământesc, ci mirelui ceresc, bucură-te că de Hristos ai fost întărită, bucură-te că ne amintim de faptele tale curajoase, bucură-te că ne ajut să ne împotrivim vrăjmașilor ispititori, bucură-te, sfântă cuvioasă Eufrosină, căci te-ai împlinit în dragostea ta pentru Hristos. Slăvindu-ți ostenelile duhovnicești și dăruindu-ți toată dragostea noastră, sfântă Eufrosină, și rugându-ne să ne mijlocești rugăciunile către Domnul, sufletele și inimile noastre sunt împlinite de har și gura noastră strigă un cântec îngeresc către Creator, Aliluia! Strălucești cu o lumină puternică în biserica lui Hristos, aleasă de Dumnezeu Eufrosină, și îl slăvești pe Domnul în fața tronului lui. Pentru aceasta îți cântăm și te lăudăm. Bucură-te că ai renunțat la bogățiile tale și le-ai lăudat pe Hristos. Bucură-te că ne răspândești din bogățiile duhovnicești primite neîncetat. Bucură-te că îi alini cu iubirea ta pe cei îndurerați. Bucură-te că îi îmbărbătezi pe cei slabi, bucură-te taina rugăciunii, bucură-te păstrătoarea bucuriei binecuvântate, bucură-te sfântă cuvioasă Eufrosină, căci te-ai împlinit în dragostea ta pentru Hristos. Harul divin, cere-l de la Domnul pentru noi, sfântă Eufrosină, ca să ne întărim făcând fapte bune și să-i cântăm veșnic prea sfintei treimi. Aliluia! Cântându-ți amintirea binecuvântată, slăvită Eufrosină, îți lăudăm faptele și rugăciunile, răbdarea și smerenia, curajul tău într-un trup slab,
și minunatul Tău sfârșit, bucurându-ne de slava Ta cerească, cu căldura inimii strigăm. Bucură-te căci îți continui lucrarea vieții Tale pământești, bucură-te că ești de veche la mântuirea noastră, bucură-te că ne pătrunzi cu razele învățăturii Evangheliei inimile noastre, bucură-te că ne înveți să scoatem cu rugăciunea din sursa înțelepciunii, bucură-te că ne întărești să facem voia lui Dumnezeu, bucură-te că ne ești în suferință și boală, medic ceresc, bucură-te, sfântă cuvioasă Eufrosina, căci te-ai împlinit în dragostea Ta pentru Hristos. O, biruitoare sfântă a lui Hristos Eufrosina, primește aceste rugăciuni și ajută-ne să luptăm împotriva dușmanilor văzuți și nevăzuți. Mijlocește-ne cererile la Domnul, ajută-ne să părăsim păcatele noastre și să ne îndreptăm viețile pentru a putea intra în împărăția lui Dumnezeu, unde neîncetat să-i cântăm cu toți sfinții. Aliluia! O sfânta noastră, sfântă cuvioasă Eufrosina, astăzi, când amintirea Ta este prăznuită cu multă iubire, exclamăm cu căldura inimii noastre, L-ai ascultat pe Învățătorul, Domnul nostru Iisus Hristos, care a spus, Cel ce iubește pe tatăl său, ori pe mama sa, mai mult decât pe mine, nu este vrednic de mine. Cel ce iubește pe fiul său, ori pe fica sa, mai mult decât pe mine, nu este vrednic de mine. Și toată viața ta l-ai urmat. Roagă-te pentru noi, Sfânt Eufrosina, ca să ne întărească Duhul Sfânt, să lepădăm tot păcatul din noi și să facem din sufletele noastre Biserica lui Dumnezeu. Aprinde-ne inimile cu dragostea Domnului, să ne umplem gura de lauda Lui și să ajungem înaintea lui Dumnezeu cu toată evlavia și curăția, prin mântuire să vedem veșnic fața lui Dumnezeu, slăvim pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh în vecii veciilor. Amin. Cuvine să cu adevărat să te fericim pe tine, născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai mărită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine, cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu, te mărim. Pentru rugăciunile Sfintei Cuvioase Eufrosina, Doamne, Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.